De ce pula mea a intrat prin Molly? What? Taci bă, pula mea, să doară mea de cară! Să tu panila mea de cară! Taci bună, dai, Sandy! Colegă Daniel din conful ăsta! Dă-mi AVP! Dă-mi AVP! Nu te vrea nimeni în conful ăsta, poți morții mătii! Ești o greșeală pe planetă! Nici curva aia de cioraică de măta nu te vrea, taci! Dumnezei mătii de copil! Taci! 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 Pare-te pe dinți, futu-ți morții tăi de cioară! Cra, cra, pișama și în gura ta, cra, cra! Morții tăi! Gata, Flavio, m-am calmat.